Bine v-am găsit! Rezolv testul 13 pentru profilul pedagogic. Subiectul 1, exercițiul 1. Trebuie să arătăm că 4 pe lângă 1 minus 1 pe 2, pe lângă 1 minus 1 pe 3, pe lângă 1 minus 1 pe 4, este egal cu 1. Pentru a arăta acest lucru, mai întâi aducem la același numitor. Observăm că în prima paranteză avem numitorii 1 și 2, deci amplific aici cu 2. În cea de-a doua amplific cu 3, iar în cea de-a treia amplific cu 4 și obțin astfel 4 pe lângă 2 supra 2 minus 1 pe 2, pe lângă 3 supra 3 minus 1 pe 3, pe lângă 4 supra 4 minus 1 pe 4. Egal cu 4 înmulțit cu 2 minus 1 este 1 supra 2, înmulțit cu 3 minus 1, 2 supra 3, iar 4 minus 1, 3 supra 4. Simplific prin 2, rămâne 1 și 1, prin 3, 1 și 1, și mai simplific 4 cu 4 prin 4 și observăm că obținem peste tot 1 înmulțit cu 1 înmulțit cu 1, deci este egal cu 1. Mergem mai departe la cel de-al doilea subiect. Avem de determinat mulțimea valorilor reale ale lui x, pentru care f de x este mai mare sau egal cu g de x. Echivalent cu, în loc de f de x voi scrie 4x plus 1, mai mare sau egal decât g de x, adică x plus 4. Echivalent cu. Am obținut o ecuație de gradul 1, pe care o rezolv astfel. Îl trec pe x în partea stângă cu semnul schimbat, iar pe plus 1 în partea dreaptă cu semnul schimbat. Și avem echivalent cu 4x minus x, mai mare sau egal decât 4 minus 1. 3x mai mare sau egal decât 3 și de aici x va fi mai mare sau egal decât 3 supra 3. Ceea ce înseamnă că x-ul este mai mare sau egal decât 1. X mai mare sau egal decât 1 înseamnă că acesta ia valoarea 1 și apoi toate valorile de la dreapta lui 1 până spre plus infinit. Deci avem intervalul închis în 1, plus infinit. La exercițiul 3 avem de rezolvat în mulțimea numerelor reale ecuația 11 la puterea 4x pătrat plus 3x este egal cu 11. Acest 11 este la puterea 1 și cum avem bazele egale, 11 și 11, obținem că exponenții sunt egali. 4x pătrat plus 3x este egal cu 1. Îl trec pe 1 în partea stângă și obținem ecuația de gradul al doilea. 4x pătrat plus 3x minus 1 egal cu 0. Ecuație pe care o rezolvăm folosind delta. B pătrat minus 4ac, unde coeficienții sunt 4, coeficientul lui x pătrat, b este 3, coeficientul lui x, înlocuiesc la delta și obținem 3 la puterea a doua minus 4 înmulțit cu 4 înmulțit cu minus 1. 9, minus înmulțit cu minus este plus 16 și obțin delta 25, număr pozitiv, ceea ce înseamnă că ecuația dată are două soluții distincte. Minus b plus minus radical din delta supra 2a. Minus 3 plus minus radical din 25 supra 2 înmulțit cu 4. Obținem minus 3 plus minus radical din 25 este 5 supra 8.
rezultă de aici, x1 este egal cu minus 3 plus 5 pe 8, 5 minus 3 este 2 supra 8, simplificăm prin 2, 1 supra 4. Iar x2, minus 3 minus 5 pe 8, copiez semnul comun minus, 3 plus 5, 8, pe 8 și obținem minus, 8 împărțit la 8 este 1. Am obținut astfel cele două soluții reale ale ecuației date la exercițiul 3. Mergem mai departe la exercițiul 4. Avem o firmă care folosește 5.000 de lei pentru publicitate, sumă care reprezintă 5% din profitul anual al firmei. Trebuie să calculăm profitul anual. Păi, dacă 5% reprezintă 5.000 de lei, atunci 10%, care înseamnă 2 ori 5%, va reprezenta 5.000 plus 5.000, 10.000 de lei. Dacă 10% reprezintă 10.000 de lei, atunci 100%, care este 10 ori 10%, va reprezenta 10 înmulțit cu 10.000 și obținem 100.000 de lei profitul anual. La exercițiul 5 avem în reperul cartezian XOY punctele A, B și C. Trebuie să calculăm perimetrul triunghiului ABC. Perimetrul unui triunghi reprezintă suma lungimilor laturilor sale, deci avem nevoie de lungimile laturilor AB, AC și BC. Calculez AB, radical din XB minus XA la pătrat plus YB minus YK la pătrat. Înlocuiesc coordonatele, XB este 7, XA 4, YB 4, YK 0. Și obțin astfel radical din 3 la pătrat plus 4 la pătrat. Radical din 9 plus 16. Radical din 25, care este egal cu 5. Calculăm AC. XC minus XA la pătrat plus YC minus YK la pătrat. XC este 1, XA 4, deci avem 1 minus 4 la a doua, YC 4, YK 0 la pătrat. 1 minus 4 este minus 3 la puterea a doua, plus 4 la puterea a doua. Minus 3 înmulțit cu minus 3 este plus 9, plus 16. Obținem iar radical din 25, care este egal cu 5. Calculăm și BC. XC minus XB la pătrat plus YC minus YB la pătrat. XC1 și XB7, deci avem 1 minus 7 la pătrat plus YC4, YB4. Și obțin astfel minus 6 la pătrat plus 0 la pătrat. Avem radical din minus 6 la puterea a doua, modul de minus 6, care este egal cu 6.
Calculăm perimetrul triunghiului ABC. AB plus AC plus BC. 5 plus 5 plus 6 și obținem 16. La exercițiul 6 trebuie să arătăm că sin pătrat de 30 de grade plus cos pătrat de 60 de grade minus cosinus de 60 de grade este egal cu 0. Îți reamintesc că sinus de 30 de grade este egal cu 1 pe 2, iar cosinus de 60 de grade este tot 1 pe 2. Atunci când înlocuim în exercițiul nostru, avem grijă că sinusul este la pătrat, deci voi scrie 1 pe 2 totul la puterea a doua, plus la fel și cosinus aici, deci 1 pe 2 la a doua, minus cosinus de 60, 1 supra 2. 1 la puterea a doua este 1, 2 la a doua 4, minus 1 pe 2. Putem aduna aici, deoarece avem același numitor 4 și 4, deci 1 plus 1, 2, supra numitorul comun 4, minus 1 pe 2. 2 supra 4, minus 1 pe 2, trebuie aduși la același numitor, așa că voi amplifica aici cu 2 și obținem 2 supra 4, minus 2 ori 1, 2, supra 2 ori 2, 4. Și obținem astfel egal cu 0. Subiectul al doilea. Avem definită pe mulțimea numerelor reale legea de compoziție x compus cu y. Trebuie să arătăm la exercițiul 1 că minus 1 compus cu 1 este egal cu 50. Rezolvăm această compunere ținând cont de faptul că x este minus 1, iar y este 1. Și avem x plus y, deci minus 1 plus 1. Copiez plus 50 egal cu. Minus 1 plus 1 reprezintă suma a două numere opuse, care este 0, deci aceștia se reduc și rămânem egal cu 50. La cel de-al doilea exercițiu trebuie să arătăm că legea de compoziție dată prin simbolul cerculeț este asociativă. Asociativă înseamnă că x compus cu y compus cu z este egal cu x compus cu y compus cu z. Pentru orice numere reale, x, y și z. Calculez mai întâi partea stângă a compunerii. În loc de x compus cu y, pun x plus y plus 50. Totul compus cu z. Ținem cont acum că primul element x este toată această paranteză, iar y-ul este z. Și avem la început x plus y, deci toată paranteza plus z. Și copiez la sfârșit plus 50. Obțin astfel x plus y plus z, iar 50 plus 50 este 100. Pentru orice numere reale, x, y și z. Mergem mai departe și calculăm partea dreaptă a compunerii. X compus cu y compus cu z. X compus cu y compus cu z înseamnă y plus z plus 50. Compunem acum și avem grijă că cel de-al doilea element este toată această paranteză și obținem x plus y, adică toată paranteza, și copiez plus 50, egal cu x plus y plus z, iar 50 plus 50 este 100. Pentru orice numere reale, x, y și z.
Observăm că am obținut același rezultat la ambele compuneri. Rezultă din acestea două că legea dată prin simbolul cerculeț este asociativă. La exercițiul 3 trebuie să verificăm dacă e egal cu minus 50 este elementul neutru al legii de compoziție dată prin simbolul cerculeț. Element neutru înseamnă că x compus cu e egal cu e compus cu x este egal cu x pentru orice număr real x. Se dă în enunțul exercițiului că e este minus 50, deci atunci când facem compunerea x compus cu minus 50, trebuie să fie egală cu minus 50 compus cu x și egală cu x pentru orice număr real x. Verificăm partea stângă a compunerii, apoi partea dreaptă. X compus cu minus 50 înseamnă x plus y-ul este minus 50 și copiez plus 50. Aceștia se reduc și rămânem egal cu x. Pentru orice număr real, x. Verificăm partea dreaptă a compunerii. Minus 50 compus cu x și obținem x este minus 50 plus y-ul este x și copiez plus 50. Se reduc minus 50 plus 50 și rămânem egal cu x. Pentru orice număr real x. Observăm că se verifică partea stângă a compunerii și la fel și partea dreaptă. Deci rezultă din acestea două că e egal cu minus 50 este elementul neutru al legii de compoziție date. Mergem mai departe la exercițiul 4. Trebuie să determinăm numerele reale x pentru care x la puterea a doua compus cu x este egal cu 92. X la puterea a doua compus cu x înseamnă x pătrat plus x plus 50 egal cu 92. Îl trec pe 92 în partea stângă cu semnul schimbat și obțin astfel x pătrat plus x plus 50 minus 92 egal cu 0. X pătrat plus x minus, facem scăderea, 2 minus 0 este 2 și 9 minus 5, 4. Obținem astfel o ecuație de gradul al doilea, pe care, bineînțeles, o rezolvăm cu delta. B pătrat minus 4ac, unde coeficienții sunt a egal cu 1, coeficientul lui x pătrat, b este tot 1, coeficientul lui x, iar c este termenul liber, minus 42. Înlocuiesc în delta. Și avem 1 la pătrat, minus 4 ori 1 ori minus 42. Egal cu 1 plus, minus înmulțit cu minus este plus, 4 ori 2, 8, 4 ori 4, 16. Și obținem 169, un număr pozitiv, ceea ce înseamnă că ecuația dată are două soluții distincte, x1, 2, este egal cu minus b plus minus radical din delta pe 2a. Obținem astfel egal cu
Radical din 169 este 13 supra 2. Rezultă de aici că x1 este minus 1 plus 13 pe 2. 13 minus 1, 12, împărțit la 2, obținem 6. Iar x2, minus 1 minus 13 pe 2, copiez semnul comun, adun modulele, 14 pe 2, minus, iar 14 împărțit la 2 este 7. La exercițiul 5, trebuie să demonstrăm că x pătrat minus y minus 50 compus cu x minus y pătrat este egal cu x minus y totul pe lângă x plus y plus 1 pentru orice numere reale x și y. Rezolvăm această compunere ținând cont de faptul că x este prima paranteză, iar y este cea de-a doua. Și avem x plus y, deci prima paranteză plus cea de-a doua. Și copiez plus 50. Obținem astfel x pătrat minus y pătrat plus x minus y, iar minus 50 plus 50 se reduc. Aici avem o formulă de calcul prescurtat, x pătrat minus y pătrat, pe care o scriem astfel, x minus y pe lângă x plus y plus x minus y. Grupăm și observăm că putem da factor comun pe x minus y. Pe lângă, din primul produs, dacă am scos x minus y în factor comun, rămâne x plus y. Iar de aici, x minus y împărțit la x minus y este 1. Și am obținut astfel ceea ce se cerea la exercițiul 5. Pentru orice numere reale, x și y. Aici, pentru acestea două, am folosit formula de calcul prescurtat, a pătrat minus b pătrat, care este egală cu a minus b pe lângă a plus b. La exercițiul 6 trebuie să determinăm numerele naturale m și n, știind că m pătrat minus n minus 50 compus cu m minus n pătrat, totul compus cu m minus n, este egal cu 57. Dacă ne uităm cu atenție la această compunere, observăm că este la fel cu ceea ce am rezolvat la exercițiul 5, numai că în loc de x avem m, iar în loc de y avem n. Deci putem folosi rezultatul de aici, fără a mai face compunerea dintre parantezele rotunde. Și scriem direct m minus n pe lângă m plus n plus 1. Totul compus cu m minus n este egal cu 57. Rezolv această compunere ținând cont de faptul că primul element x este acest produs de două paranteze rotunde, iar y-ul este m minus n. Și în urma compunerii obținem m minus n pe lângă m plus n plus 1. Deci am scris deocamdată x plus y, adică m minus n, copiez plus 50, egal cu 57. Observăm că putem da factor comun m minus n pe lângă. Din primul produs rămâne m plus n plus 1, iar de aici rămâne 1, deoarece m minus n împărțit la m minus n este 1. Egal cu 57 și îl trec pe 50 cu semnul schimbat. Minus 50. Obținem astfel m minus n
pe lângă m plus n și 1 plus 1 este 2, egal cu 7. Ținem cont de faptul că m și n sunt numere naturale și vedem ce numere verifică relația dată. Dacă luăm m-ul 3 și n-ul îl luăm 2, avem 3 minus 2 pe lângă 3 plus 2 plus 2. 3 minus 2 este 1, înmulțit cu 7, obținem rezultatul 7. Deci, perechea de numere naturale care verifică această relație este m egal cu 3 și n egal cu 2. Subiectul al treilea. Se consideră matricele O2 și ADA, unde A mic este număr real pozitiv. Trebuie să arătăm la exercițiul 1 că determinant de A de 0 este egal cu 1. Scriu determinant de A de 0, iar în matricea ADA, în loc de A, voi pune 0 și obținem 1, 0, 0, 1, egal cu. Înmulțesc elementele de pe prima diagonală, minus, apoi înmulțesc elementele de pe diagonala inversă. Și obțin astfel 1 minus 0, care este egal cu 1. La cel de-al doilea exercițiu, trebuie să determinăm numărul real pozitiv A, pentru care determinant de A de A este egal cu 0. Scriu determinantul asociat matricii A, 1 A pătrat A pătrat 1, egal cu 0, echivalent cu, iar pentru a-l calcula, înmulțesc elementele de pe prima diagonală, 1 înmulțit cu 1, minus, acum înmulțesc elementele de pe diagonala inversă, egal cu 0, echivalent cu 1 minus. Pentru a înmulți două puteri cu aceeași bază, se copiază baza și se adună exponenții. 2 plus 2, 4. Egal cu 0. În loc de A la puterea a patra, putem scrie A la puterea a doua, totul la puterea a doua, egal cu 0. Și cum 1 la puterea a doua este tot 1, avem aici o formulă de calcul prescurtat, A pătrat minus B pătrat, care se scrie ca A minus B pe lângă A plus B. În cazul nostru, 1 minus A pătrat, totul pe lângă 1 plus A pătrat. Egal cu 0. Obținem astfel 1 minus A pătrat egal cu 0 sau 1 plus A pătrat egal cu 0. Echivalent cu minus A pătrat egal cu 0 minus 1, minus 1, și înmulțesc aici cu minus 1 pentru a avea A-ul pozitiv, A pătrat egal cu 1. Din cealaltă obținem A pătrat egal cu 0 minus 1, adică minus 1. Cum? Niciun număr real la puterea a doua nu ne dă minus 1, din această egalitate nu avem nicio soluție. Deci aici scriu că nu are soluții reale. Și păstrăm doar prima egalitate, A pătrat egal cu 1. Rezultă de aici că A este egal cu plus minus 1. Deoarece 1 la puterea a doua este 1, iar minus 1 la pătrat este tot 1. Însă avem grijă la enunțul exercițiului. Se cere să determinăm numărul real pozitiv A. Deci A trebuie să fie număr real pozitiv. Deci vom păstra de aici doar valoarea 1 pentru A. La exercițiul 3 trebuie să arătăm că A de 1 înmulțit cu A de 1 minus 2 ori A de 1 este egală cu matricea O2. Calculăm mai întâi A de 1 înmulțit cu A de 1.
Iar în matricea A de A am înlocuit pe A cu 1. 1 la puterea a doua este 1. Facem înmulțirea astfel. Prima linie cu prima coloană. 1 ori 1, 1 plus 1 ori 1, 1. Avem 2. Prima linie cu a doua coloană se obține tot 2. A doua linie cu prima coloană avem la fel 2. Și la fel a doua linie cu cea de-a doua coloană. Mai departe calculăm 2 înmulțit cu A de 1 și voi înmulți 2 cu fiecare element al matricii A de 1. Obțin astfel 2, 2, 2, 2. Scădem A de 1 ori A de 1, matricea pe care am obținut-o aici, minus 2A de 1, adică matricea aceasta. Scăderea se face element cu element. 2 minus 2, 0. 2 minus 2, 0. Și avem la fel pe ultima linie. Am obținut matricea cu toate elementele 0, 0, 0, care este chiar matricea O2, matricea nulă. La exercițiul 4 trebuie să determinăm numărul real pozitiv A pentru care A de radical din 2 înmulțit cu A de A este egal cu 3A de 1. Am scris aici matricea A de radical din 2, unde în loc de A am pus radical din 2 la a doua, care este 2. Îți reamintesc că radical din 2 la puterea a doua înseamnă radical din 2 ori radical din 2, radical din 4, care este 2. De aceea am pus aici 2. Apoi am scris matricea A de A și 3, matricea A de 1, în loc de A am pus 1 la pătrat, care este 1. Să vedem ce obținem în urma înmulțirii. Echivalent cu... Luăm prima linie cu prima coloană, 1 ori 1, 1, 2 înmulțit cu a la a doua, 2 a la a doua. Apoi 1 ori a pătrat, a pătrat, plus 2 ori 1, 2. A doua linie cu prima coloană, 2 ori 1, 2, plus 1 ori a pătrat, a pătrat. Și 2 ori a la a doua, 2, a pătrat, plus 1 ori 1, 1. Egal cu, aici voi înmulți 3 cu fiecare element al matricii A de 1 și obțin matricea formată din elementele 3, 3, 3, 3. Egalitatea a două matrici înseamnă că elementele corespondente sunt egale, deci avem 1 plus 2A pătrat egal cu 3. Și de aici scoatem pe 2a pătrat egal cu 3 minus 1, 2a pătrat egal cu 2, împărțim totul la 2 și obținem a pătrat egal cu 1. Cum? Se dă în enunț că a este număr real pozitiv, rezultă de aici că a este egal cu 1. La exercițiul 5 trebuie să demonstrăm că determinant de A de A minus A de 0 este mai mic sau egal decât 0 pentru orice număr real pozitiv A. Calculez mai întâi această diferență. Am scris matricea A de A și matricea A de 0 în care pe A l-am înlocuit cu 0 și facem scăderea 1 minus 1, 0, A pătrat minus 0, A pătrat. La fel obținem și aici, iar 1 minus 1 avem iar 0. Scriu determinant de A de A minus A de 0 egal cu 0 A pătrat A pătrat 0. Înmulțesc elementele de pe prima diagonală minus elementele înmulțite de pe cea de-a doua diagonală. Obțin 0 minus, copiez baza și adun exponenții. Obțin astfel minus a la puterea a patra,
un număr care este negativ pentru orice număr real pozitiv a mic. La exercițiul 6 trebuie să determinăm perechile AB de numere reale pozitive, știind că A de radical din A înmulțit cu A de radical din B este egal cu A de 2 plus A de 1 pe 2. În primul rând scriu matricea A de radical din A, iar în matricea A de A îl voi înlocui pe A cu radical din A și obțin astfel 1 radical din A la puterea a doua, la fel și aici, 1, egală cu 1 radical din A la pătrat este egal cu A și 1. Scriu matricea de radical din B și îl înlocuiesc pe A cu radical din B. Și avem 1 radical din B la pătrat, la fel aici, și 1. Obțin astfel matricea 1, radical din B la puterea a doua este B și avem B, 1. Calculăm acum A de radical din A înmulțit cu A de radical din B. Și avem matricea 1A, A, 1 înmulțită cu matricea 1B, B, 1. Luăm prima linie cu prima coloană, 1 ori 1, 1, plus A înmulțit cu B. Prima linie cu cea de-a doua coloană, 1 înmulțit cu B este B, plus A înmulțit cu 1A. A doua linie cu prima coloană, A ori 1, A, plus 1 ori B, B. Și a doua linie cu a doua coloană, A ori B, plus 1 ori 1. Calculăm și A de 2 plus A de 1 pe 2. Avem matricile. A de 2 înseamnă 1, 2 la a doua 4, 4, 1, iar A de 1 pe 2 este 1, 1 pe 2 la a doua este 1 pe 4, 1 pe 4, 1. Și obținem 1 plus 1, 2, avem 4 plus 1 pe 4, la fel aici, și 1 plus 1, 2. Amplificăm pentru a lucra mai ușor cu 4 și obțin astfel matricea 2, 4 ori 4, 16, plus 1, 17 supra 4. La fel avem și aici și 2. Scriem relația dată în enunț, înlocuim matricile și aflăm pe A și pe B. Din egalitatea celor două matrice obținem că AB plus 1 este egal cu 2 și apoi că A plus B este egal cu 17 pe 4. Un sistem de două ecuații cu două necunoscute. Lăsăm în partea stângă AB egal cu 2 minus 1, 1, și aici îl scot pe A în funcție de B. A egal cu 17 supra 4 minus B. Îl înlocuiesc pe A în prima ecuație și obținem astfel 17 supra 4 minus B, am scris în loc de A, înmulțit cu B, egal cu 1. Cea de-a doua se copie și voi lua prima ecuație separat pentru a afla soluțiile. Avem 17 supra 4 înmulțit cu B minus
B ori B este B la puterea a doua, egal cu 1. Amplific aici cu 4 și aici pentru a aduce la același numitor și în același timp înmulțesc toată ecuația cu 4 pentru a elimina numitorul comun. Obținem astfel 17B minus 4B pătrat egal cu 4 înmulțit cu 1, adică 4. Îl trec pe 4 în partea stângă cu semnul schimbat și înmulțesc acum cu minus 1 pentru a avea B pătrat pozitiv. Minus 4 înmulțit cu minus 1 este 4, B pătrat. 17B înmulțit cu minus 1, minus 17B. Iar minus 4 înmulțit cu minus 1 plus 4, egal cu 0. O ecuație de gradul al doilea, pe care o putem rezolva folosind delta. B pătrat minus 4AC. A nu se confunda B-ul de la formula deltei cu B-ul de la ecuație. Aici este necunoscută, aici este coeficientul lui B, adică minus 17. Iar C-ul este 4. Deci avem minus 17 la puterea a doua, minus 4 ori 4 ori 4. Minus 17 la a doua este 289. 4 înmulțit de 3 ori 64. Scădem. 8 minus 6, 2 și mai rămâne 2. 225. Calculez doar pe B1, nu avem nevoie și de B2, pentru că se dă în enunț perechile AB de numere pozitive. Deci am nevoie doar de soluția pozitivă de aici. Și vom avea minus B plus radical din delta supra 2A. Minus, B-ul este minus 17 plus radical din 225 supra 2 înmulțit cu 4. Minus minus plus 17 plus radical din 225 este 15 supra 8. 7 cu 5, 12, 1 cu 1, 2 și cu 1, 3 pe 8. Deci obțin B egal cu 4. Revin la sistemul de ecuații și îl aflu pe A. A-ul l-am scos în funcție de B, deci A este 17 supra 4 minus B. Adică 17 supra 4 minus valoarea lui B, 4. Amplificăm pentru a putea face scăderea și avem 17 minus 16, totul pe 4. Obținem A 1 pe 4. Deci, perechile de numere reale pozitive, A și B, pot lua valorile 1 supra 4 A, iar B-ul 4, sau invers, 4 și 1 pe 4. Sper să-ți fie de ajutor rezolvarea acestei variante. Pe curând!